Doamne, îndură-te spre noi. Cuvinte și Fiule, unule născut al lui Dumnezeu, Dumnezeule adevărat și putere vecuitoare, Făcătorule a toată zidirea simțită și gândită, Cel ce pe zidirea aceasta întru tot înțelepțește ai înfrumusețat, Cel ce pe firea cea umedă și revărsată a apelor ce erau deasupra pământului într-o adunare și strângere o ai cuprins, și cu dumnezeiescul tău spirit ce se purta pe deasupra apei, tot pământul ai împodobit și toată lumea ai înnoit. Cel ce înțelepțește prin Moise, portul mărturiei ai alcătuit și cu spiritul tău cel sfânt l-ai înnoit. Cel ce ai poruncit înțeleptului Solomon să zidească casă sfântă și strălucită măririi tale cele negrăite și ai înnoit-o pe ea cu sfântul tău spirit. Și pe toți bătrânii iudeilor ai făcut să vadă cu ochii lor mărirea și darul sfântului tău spirit care au acoperit atunci casa ta. Ție ne rugăm, neînceputule cuvinte și Fiule al Părintelui celui fără de început, ca și peste noi să trimiți în ceasul acesta darul preasfântului tău spirit. Și biserica aceasta zidită acum spre binecuvântarea și lauda ta, să o întărești și să o puternicești, păzind-o până la sfârșitul veacurilor și cu spiritul tău cel sfânt să o înnoiești. Ca îndânsa aducând noi ție jertfele cele nesângeroase, făca să ne facem Sfântului tău spirit, înnoindu-se El în cele dinăuntru ale noastre și întărind lucrarea aceasta pânitoare a minții noastre, ca jertfele cele gândite prin curăția gândului, să le aducem ție, Stăpânului și Dumnezeului nostru, spre mărirea și cinstea Părintelui tău, cel fără de început și fără de moarte, și ție unuia născut Fiului Lui și a Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Spiritului Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se sfințește biserica aceasta cu hramul adormirea Maicii Domnului, prin stropire cu ungere, cu Sfântul și Marele Mir, prin stropire cu apă sfințită, în numele Tatălui Amin. și al Fiului Amin. și al Spiritului Sfânt. Amin. Amin. Hai în altar, hai cu mine.